Astăzi, la 1 mai 2012, în satul Cheltuitor, raionul Criuleni, Republica Moldova, își omagează vârsta de 90 de ani doamna Elena Cheltuitor, o bătrânică pe care să o vezi astăzi mergând pe stradă, îi spune că e o bătrână ca și toate celelalte, ce își poartă anii grei ai tinereții și ai bătrâneței în spate. Însă, ascultând istoria vieții sale, te aprofundezi în esența anilor 40, probabil cei mai grei ani în tinereții sale. Ne-am propus să ascultăm istoria vieții sale, fiindcă n-a ezitat și ne-a povestit, cu ocazia omagiului său, ne-a povestit anii, ne-a povestit viața pe care și-a trăit-o cu greu. Haideți să o ascultăm împreună. Azi viața ne desparte și ne aruncă în lume. Cum credem că ne întoarcem noi repede înapoi? Dar tu, măicuță dragă, simți anii cum ne fură și tot aștept să vină copiii înapoi. Noi am trecut tare multe greutăți. Toate greutățile noi le-am trecut. Noi ne-am căsătorit în 41. Nu m-au trecut războiul de aici. Și Ucraina era. Nu era nici în Chișinău. Nu erau de unde să cumperi o haină, o roche, o tufă, o ceva, nică era tot Chișinău arsă magazinele. Nu era nică de unde să cumperi ceva. În 41, în 42 am avut fetiță, prima fetiță. Și era fetița de 2 luni, o luat pe bărbat la concentrare. L-a luat la concentrare. A făcut 1 an jumătate. Eu în timpul ăla, noi când ne-am căsătorit, am avut 9 hectare de pământ. Le-au dat părinții de zestri. La bărbat i-au dat 7 hectare, mie 2 hectare. Și când s-a dus el la concentrare și ea, eu am lucrat tot pământul. Tot pământul l-am lucrat. Avem boi buni, mă ducem și aram și avem copil mețitel. Aram mie și apăram și la cei care n-avea cu seara. Și împrășă 1 hectare mie, dacă eu eram 1 hectare. Și încosă 1 hectare. Și așa am lucrat pământul, tot pământul l-am lucrat. Cu mâini, cu boi, cu plugul, cu... Da. Și în 43 a venit toamnă, înainte Crăciunului, așa. În 44 a ajuns războiul la Nistru, ne-am venit înapoi. S-au dus încolo 3 ani, dar încoace au venit într-o an, iar au ajuns la Nistru războiul. Și s-au oprit aici. Nemții de partea asta, rușii de partea și de Nistru, evacuat lumea în Nistru. Și de o parte și de alta. Am iar au venit ordine de concentrare, se ducă iară la concentrare, la armată. Și nu s-au dus. Se evacua toată lumea, toți gospodarii, toți boierii, toți din Chișinău se evacuase și în România. Nu dădea trenul. Umblat o săptămână, dimineața ne duceam la gară, seara veneam acasă. Că noi și comandantul Gări. O spus, duceți-vă, dragi camarați, în jos, până la Huș, că de acolo ar să vă dăie trenul. Acolo să scrie, ori... Se poate eu să povestesc? Povestiți! Și eu ieșit tot și-au spus, noi nu ne ducem pe jos, are țara nevoie de oastă, noi nu ne ducem, am venit acasă. Când au stat aici, s-au oprit războiul și au început să-i cate și duce, care-i prindea, duce călări, soldații călări, dă-i pe jos și ușidea până în România. Au dus o viață tare amară. Și apoi
În 44 august au rupt frontul rușii, dar în 40 Stalin a declarat, când era armatele pe Nistru, a declarat război. Și a spus lui regele Carol, ori de Basarabie, de bună voie, ori îi pornesc război. Eu cu război. Regele nu a ținut război cu putere. Și a cedat Basarabie. 24 de ori au fost rușii la propunere. Și până în 41. În 41 s-a început războiul cu nemții. S-au aliat românii cu nemții și unii și eu au alungat pe ruși. Am rușii și-au fost nu pe magazin, lanurile cu greu, de foc la lanurile cu greu, pe magazinuri tăți și era de foc și am rămas pe și am seara și era Moldova asta de 3 ori jăfuit și părălit. Și apoi, în 44, în august, iar tot stat 5 luni frontul aici și au rupt frontul rușii și i-au alungat pe nemți. Și au venit rușii iar în Moldova au stăpânit-o. Și nu m-au venit și au mobilizat lumea și au băgat în război. Până la 55 de ani au mobilizat bărbați și au luat la război. Rămas cu pământ și s-au dus până la Berlin. Care au mai rănit mai încoace, care mai vine, care rănit în Chișor, care la... Ai meu au fost până la Berlin, până la Mântuitul Război au fost. Și tocmai în decembrie au venit acasă. La cei mai bătrâni le dădea drumul mai înainte, dar la cei mai tineri eu ținut până în decembrie. Am venit în decembrie. În decembrie a venit de la Botează. S-a îmbolnăjit tata lui, socrul. S-a îmbolnăjit de tif. A fost un tif așa de mare, așa o boală rău. Și atâta lume a mai murit. Nu era aici nici un doctor, nici nu era, spui un acolo, dă-i o tabletă. A murit tata, după 2 săptămâni în zăcut și a murit. După 2 săptămâni a murit mama, soară. Și apoi o săptămână jumătate a murit un frate de-a lui Pietru. L-a luat la bolniță la Budești, unde și l-a luat și în 2 zile a murit. Coloana l-a luat, nici m-a luat acasă. Și Pietru de bărbatul meu murise și el, așa o zăcut de rău, așa o temperatură nebună, toată noaptea vă dogăneam. Așa temperatura de... Și nu m-au ieșit așa, s-a pus tremuri și odată într-o șerbinteal și-a zvârlit tot de pe dânsul, pe ușă afară. Pe ușă afară, dar eu o țin să nu iasă de el pe ușă. Și așa era prispă la casă și m-au călcat. Călcat pe prispă și călcat pe prispă și a murit. Aerul s-a la tare și aerul înșerbântat. Acum a cicat așa cu capul, cu brațele mele, așa, și mai simțeam așa, nu știu cum i-a venit, așa, deștile ei. Și parcă mai simțeam ceva sub deștile mele, bovână mai mișca, parcă așa. Și așa pot să recunosc, să vin cineva să mă ajute, nici nu putem duce, nici nu putem să mă duc să-i țin vânare, a venit un gheton și l-a luat, l-a dus în casă. Și a venit o femeie, l-a plecat cu oțet, și s-a venit în și a început să nu dormi, nici nu l-auzeam de sus, așa liniștit, nu mai băgăgănie.
Și apoi după aceea a început să sude cureava de putem, să-l schimbam, iară să o dau, schimbam, iară să o dau. Amul după tiful și ala s-a îndreptat chiar după aceea. După aceea toate el s-a îndreptat și a murit, toți închicat eu. De 5 ori m-a întors. O lăsa o leacă, temperatură și aia m-a întors și am scăpat și de aceea. Amu s-a început 46 foame. Asta în 46 de la început a fost tiful și vara a fost foame. Vara și iarna lui 46 a fost foame până în 46. Pe noi ne-au pus, că aveam 9 hectare de pământ, ne-au pus și am dat 1000 de kilograme de pâine la stat, o stavcă. Și am dat tot și am avut. Și apoi am vândut un bou și cumpăram o văsc de la stat și îl ducem la gară, de la magazin, îl ducem la gară, până la gară de amândoi era 10 kg la 100. Și am dat tot bou și ăla până răsplătit de dat pe stavcă și... Am ajuns la Crăciun, n-aveam un gram de pâine în casă. S-a dus bărbatul meu și cu 2 oameni la Coșnița și au cumpărat sămânță de ghendă. Știi ce e? Stejar. Da. Cumpărat sămânță de ghendă și sămânță de poamă și-au șert-o și-au musculat-o și-au mășunat-o și-au dat-o pe râșniță și-au făcut câteva pâinișuri la Crăciun. Așa viața am dus. Și apoi a trecut foame și ea, când ne-au pus și-am dat 200 de ouă, 200 de kg de lapte, 80 de kg de carne, 400 de ruble în loc, pământul și ala de și-am luat tot luate pe noi și noi. Și pe urmă 49 a ridicat lumea, pe eu nu l-au luat, pe noi nu ne-au luat, că au avut noroc, au fost la război. Și am scăpat de Sibire. Totdeauna îi făcea colași, îi făcea că aveam 9 hectare de pământ. Și s-a făcut colhoz, am dat tot, am văzut un bou care nu mai rămăsesc și am cumpărat un cal și l-am dat în căruță, în colhoz, am dat o toană de pâine pentru a sămânțat pământul, căruță cu cal, tot ce am avut și ne-am jugat în colhoz. Și lucram, 10 ani de zile am lucrat cu 2 ruble pe zi. 10 ani. Și acelea ne dădea la 6 luni nu avans. De 2 ruble, 22 kg de greu. La 6 luni. Până atunci am avut noroc când mi-a lăsat o vacă. Mă hamam cu 2 jistenci de lapte dimineața și mă ducem, dădea o femeie laptele și îl dădeam eu și ducem și acolo îl dădeam cu 3 ruble kilogramul și făceam 60 de ruble cu 2 jistenci de lapte și cu aceea am trăit. Altfel muream de atunci când i-a dat încolo. Tare s-a mai bătut joc de mine. Că s-a făcut, după 10 ani de colhoz, au reușit ei că să fac sofoz, și-au făcut sofoz. Au făcut sofozul ăsta cu roză, lavandă, șalfie, mentă. Și de-am era plătit lucrul de avans, la o jumătate de lună bani.
la zarplată și era mai plătit. De-am a scăpat de sărășie și mai, dar până acolo tare greu, ne mai fost 10 ani. Of. Apoi 54. Ce stați? În 54 am avut o operație. Au venit și m-au luat de acasă și m-au dus la Cluj, la Rondon. Și acolo de-am cum m-au dus, să iertați, s-o rupt tava, trebuie să nasc. Le ei mă lepădat și s-o Chinou. S-au dus la Chinou și eu m-am chinuit până au venit ei de la Chinou. S-au nedus și copilul, capul în naște, așa să naște. O dimineață o dus după căruță, m-au pus în căruță, m-au dus la Budești. Când m-au dus la Budești, dat glavnul doctor de la Budești, când i-a spus, deși tu ai făcut du-te mușcărie, eu nici nu a ieșit să mă vadă, măcar. Mă uit să uit în căruță la mine, ori să-mi dă un pat să șed acolo până a venit salvare, că asta suna la salvare. Noi și ți-o dus, mă lepădat și de-am eu mă înflam, să-mi flași copilul, că nu l-a scos, era de 6 kg. Așa mare, de-am era înflam. Așa după la ora 4, în căruță, o gradă la bolniță, și tot cu căruța ne-am pornit la Chișinău. Și la jumătate de deal, ieșea de la Budești încoace, ne-am întâlnit cu salvarea și m-a luat salvare, m-a luat-o și pe dânsa. Eu murim de mă, nu aveam nici o sfâlă să trăiesc. Și rugam să-mi dea o gură de apă, măcar să-mi ud gura. Iisu, văd palașiu. Și nu mi-au dat. Când m-a luat salvare și Doamne ferește. Și a început să mă iei. Și drumul rău. Așa m-am mâncat. Gata, zic că în Chișinău nu mai ieși. Cum am ajuns, plec la Prieu, m-am dus la operație. Și Petre întreabă doctor și cu femeia, deci copilul e mort, e merge la operație, dar de Doamne să scăpi. Dar slabă nedejde de scăpare și cu dânsul. Și deși nu vine mâine și la rezultat. Făcut 5 ceasuri operații. Of, Doamne! Am avut copiii, noroc, unul măcar din toți, le-am scăpat eu atunci. 3 luni de zile eu nici nu m-am întors, măcar. Cu jumătate de rană mi-au scos la 8 zile, s-a desfăcut rana și așa. Și mi-a pus un șlang aici și curea răutate și ea din înăuntru, sub pat, așa, într-o mană. Și avem temperatură 40, 39, totdeauna era temperatură și nu mâncam nimic. Când am venit acasă, dar eu eram așa ca vălică, aveam 70 de kg, mai 85. Când am venit la 3 luni, aveam 38 de kilograme. Rămăsese de mic, nu mă ține așa de loc. Și acasă era 3 copii și Petre ruca la doșic, la tohate. Tare greu viața am dus. Cum am ajuns eu și cum a ținut Dumnezeu și am scăpat eu din toate câte le-am petrecut, nu știu. Și făcut, și tot e făcut de voi și tot e bun. Вероника, Tot e bun. Уша să mâncă. Mâncă. Pe mică?
Și bunica să-ți dă aici. Carne? Că ești în răcoare. Da, pare că Chiar o dată foarte. Nici odată. e că am luat greșeală. Mare tot. Deci, primăvară. Trebuie să mi-ai spus că nu se vedeam nepotul ăsta de cal. 1998 poate. 800 de 9. Ce e 800? Da, da. Nu se mai vedea nepotul.